Bună, bine ați revenit la un nou videoclip de pe canal. Eu sunt Irina și aici lângă noi este Diana. Ei, la mulți ani în România, asta am să vă spun. N-am prins parada, am ajuns fix când s-a terminat. Nu mă cheamă Diana în joc. Știu că nu te cheamă Diana în joc. Stai că Diana e în cameră, e în cameră cu mine, de asta nu scrie pe chat nimica, că e în cameră cu mine, dar voi nu auziți. Zicea ceva de... Că oricum, pe ea nu o cheamă Diana în joc. Păi da, știu că nu o cheamă Diana în joc, dar o cheamă Diana în realitate, nu? Care e logică. Mă rog, avem doar 4 minute să filmăm, celălalt s-a auzit extrem de nașpa, videoclipul celălalt. Așa că hai repede să ne grăbim, Diana. Ce faci? Păi ce să facem? Uite, eu mă duc la toaletă, da? Tu să nu intri peste mine, te rog frumos, ieși și nu intra peste mine. Ce vine pe toaletă? Să nu intre peste mine și să nu se uite. Asta vreau eu. Intră peste mine. Fata, ieși afară! Îți dau cu toporul, ieși! Ieși afară! Mi-aș dori să am așa ceva și în realitate. Astea. Dar să nu mai stăm la discuții. Iana, haide, poți să intri și tu în baie, că eu nu o să intru peste tine cu siguranță. Bă! Salut! Hei! Și nici nu v-am prezentat casa episodul trecut. Știu că în videoclipul ăsta o să se înțeleagă puțin mai bine, că nu o să dureze 7 minute ca celălalt. Deci nu v-am prezentat casa. Acum de ciocolată de filmez. Da. Aștept 2 minute. Tocmai ce filmam un videoclip în viața reală și trebuie să filmez acum în continuare, că s-a făcut crema de ciocolată, o să intrați la noi pe canal și o să vedeți. Aoleu, scuze, ți-am furat eu scaunul, intră și fă-ți. Unde? Salut. Asta este casa. Puteți să apăsați și aici. Cred că unii dintre voi sigur o știți, fiindcă sigur foarte mulți vă jucați Roblox. Și avem diferite imagini aici care putem să ne filmăm, cum ar fi. Adică eu pe bune pot să-l fac aici? Să zic? Bă, uitați, oameni buni, eu sunt la mare, n-am nicio treabă și de fapt e un fundal mare și verde. Vedeți, e un fundal mare și verde. Și uite, sunt și cu nava spațială, vedeți, acolo este luna, tocmai ce am ajuns, pot să zic și așa. Ei, oameni buni, uite, pot să vă arăt și tot ce se întâmplă aici. O, Diana, tu ce cauți aici? Hei, mi-ai întrerupt filmarea. Cum te chema în joc, ca să te stric pe numele de pe joc? Că n-ai niciun nume deasupra capului. Oli. Bine, Oli. Așa. Nu v-am arătat curtea în episodul ăsta, mai mult vă arătăm. Oli, văd că se joacă acolo, adică Diana, dar eu o să-i zic Oli în acest episod. Aici e casa Dianei. După cum vedeți, am mobilat. Asta e motocicleta mea. O să fiu mereu în același loc toate episoadele, da? Să știți. Că de ce nu v-aș arăta și cartierul dacă o să am în toate episoadele aici? Bă, de ce am intrat în gard? Nu mai contează. Vino. Hai că am intrat la vecini. Bă, hai să intrăm la vecini. Am o idee. Am dat din drum la cineva.
Dar nu pare să fie cineva acasă. Au trecut deja 5 minute, eu nu-mi permit să filmez mai mult, fiindcă nu o să mai se audă deloc bine. Diana, nu știu unde ești. A, uite. Aici erai, ăsta a fost videoclipul de azi, scuze că a fost atât de scurt, dar nu o să se audă bine, deja a început calculatorul să mi se miște greu. Ne vedem pe data viitoare. Pa, pa! Zici și tu!